În acest video îți arăt pas cu pas cum să adaugi și să modifici un text în DaVinci Resolve, astfel încât să fie curat și profesionist. Pornind de la un text simplu și ajungi la titluri mai avansate, toate direct din pagina Edit. Dacă ai simțit vreodată că textul tău arată ok, dar nu chiar bine, rămâi până la final. O să vezi că de cele mai multe ori diferența stă în câteva setări simple. Sunt în pagina Edit din DaVinci Resolve. Am aici un cadru cinematic și vreau să adaug un text peste el. Primul lucru pe care îl fac este să deschid Effects, merg la Toolbox, apoi la Titles. Aici găsesc toate opțiunile de text disponibile în DaVinci Resolve. Cea mai simplă și sincer una dintre cele mai bune metode de a adăuga text este textul de bază. Îl trag în timeline deasupra clipului video și imediat apare textul în fereastra de sus. Dacă redau clipul, textul este deja acolo. Funcționează, dar evident nu arată cine știe ce. Hai să-l facem să arate mai bine. Selectez textul și merg în inspector. Aici se întâmplă de fapt toată magia. Încep cu textul propriu-zis. O să scriu DaVinci Resolve. Poate fi un eveniment, un titlu de capitol, orice, nu contează. Important este cum arată. Schimb fontul și aleg Montserrat. Este un font foarte clar și modern. Aleg Extra Bold. Măresc puțin tracking-ul, adică spațiul dintre litere. Dintr-o dată textul începe să respire și se arată mai cinematic. Poziția textului o pot ajusta fie din inspector, fie direct din viewer, trăgându-l unde vreau. Avem opțiuni pentru aliniere, majuscule, spațiere între rânduri și ancora textului. Ancora este punctul față de care textul se aliniază și se mișcă. Implicit este pe centru, dar o pot schimba în funcție de cum este construit cadrul. Pot adăuga și un contur textului. Măresc puțin strocul și schimb culoarea. Dacă vrei un look mai curat, poți activa Outside Only, astfel încât conturul să fie doar în exterior și să nu îngroașe literele. Adaug și o umbră. Pentru asta măresc puțin offset-ul. Apare o umbră fină, subtilă, care ajută mult la vizibilitate, mai ales pe fundaluri mai încărcate. De multe ori, o umbră foarte discretă face diferența dintre un text acceptabil și unul care arată profesionist. Pot adăuga și un fundal sub text. Inițial nu se vede nimic, pentru că înălțimea este setată la 0. Când o măresc, apare acest fundal sub text. Îi pot rotunji colțurile, regla lățimea și poziția. Poate fi doar o bandă subțire discretă, care scoate textul în evidență, fără să atragă prea mult atenție. Chiar și doar cu textul de bază poți face foarte multe lucruri. Dacă ești la început, acesta este de mare folos. După ce textul arată cum vreau, ajustez timingul. Măresc puțin pista și trag de acest mic mâner alb de la începutul clipului. Acum am un fade-in curat, simplu și elegant, ușor de făcut și arată bine în aproape orice situație. Dacă te ajută genul ăsta de tutoriale, nu uita să te abonezi. Chiar mă ajută și mi-arată că vrei să vezi mai mult conținut de acest gen. Am pregătit un pachet gratuit cu 3 animații text și unul cu 25 de animații text premium pe care le poți descărca direct din descrierea videoclipului. Acum, dacă vrei un stil diferit și mai mult control, următorul pas este multitext. Șterg textul simplu și trag multitext în timeline. Funcționează asemănător, dar folosește motorul Fusion în fundal. Partea bună este că nu trebuie să intrăm în pagina Fusion propriu-zis. Scriu din nou DaVinci Resolve, aleg același font Montserrat Extra Bold și cresc puțin tracking-ul. La prima vedere arată similar, dar acum am mai multe opțiuni. În tabul Layout poți schimba tipul de text. Implicit este point, adică textul se raportează la un punct central. Schimb pe text box. Acum textul stă într-o cutie invizibilă. Indiferent cât text scriu, el rămâne în interiorul acelei cutii. Este extrem de util pentru texte mai lungi sau explicații. Tot de aici poți schimba tipul în circle. Textul se așează circular. Nu este ceva ce folosesc zilnic, dar pentru anumite stiluri grafice este foarte util. Motivul pentru care se numește multitext este că pot adăuga mai multe straturi de text într-un singur titlu.
Păstrez DaVinci Resolve sus și adaug o nouă linie. De exemplu, editor video. Fiecare linie are propriile setări, fond diferit, dimensiune diferite, culoare diferită. În tabul Shading pot adăuga glow, blur, contur sau umbre pentru fiecare linie în parte. Și toate acestea într-un singur clip pe timeline. După cum vezi, poți crea text care arată foarte bine direct în pagina Edit, fără să complici lucrurile.